Salut toată lumea, ce face? Eu sunt Ștefan, fac așa să stăm împreună cu șoarcele Bon 56, Ianis, adică Andrei, Beluga 24 și Berserker, ăla, nu știu să pronunț. Așa, astăzi o să ne batem, eu o să mă bat cu Andrei și Ianis se bate cu Berserk. În fine, pui mei cum se pronunță. Fără alte introducem, hai să dăm drumul la treabă. Au, asta a durut. Asta a durut. Asta a durut. Ce-ai încercat acolo să faci că eu n-am înțeles. Iar de zi. Mi-a dat NPC-ul cu una. Mulțumesc, NPC-ule. Mulțumesc, NPC-ule. Bagi. Păi, unul. Tu ești unul. Mori. Mori. Au. Asta a durut. Nu. Era să zic eu acum ceva, dar suntem family friendly, așa că nu zicem nimic ca noi. Ia aici. Au. I'm too slow. Bro. O să mor, cum pare. Poate. Ba chiar o să mor, nu că... Bune. Da, pe bune. E că mi-ai dat un hit. De ce am făcut asta? Băi. Au. N-am. Ce am blocat aia, nu mă întreba. Nu mă întrebă. Mă! Nu merge, bă, dar pe tine nu merge abilitățile miele, bă. Nu merg. Nu merge. Ei, dă-te. Bro, de ce i-am dat drumul așa de vreme? Au. Ok, a fost o leacă la ghim. Ai dat și după aia parcă. A fost. O să mor. O să mori. O să mor. Piu. Vreau să te mor într-un stil. Vreau să te mor într-un stil bine. Așa se numește stilul? Nu, într-un stil bun. Dacă mi-ar da și cu pumni alpaca. Bro! N-am stamină. Ce faci, mă? N-am stamină. Ai stamină? N-aveam stamină, că vreau să-ți dau abilitate. Vreau să dai și tu un minut. Hai, dă. Nu mai țin asta mai mare. O să mi te omor direct. You're too slow. Dacă ești prea slow de acolo. A mers. Și acum... Oleu, GG boys, GG. Mă respawnez. Doar un avertisment, o să vă sparg urechile. Ok. Ne mai batem? Vrei să ne batem?
Da. Dar ce rapid e! Aoleu. Bă, vă, dar voi acolo cum vă descurcați? Bine, sunt la 16 Cred că te-am apucat. Bine. Ultima rundă și pe aia o să mă bat cu șoarecele nebun 56. Bro. Nu. N-am putut zbărâi. Am eu când ai energie. Da, aveam energie, dar eram pe jos, nu puteam să dau. Păi da, dacă ai puțin energie, nu mai poți să te ridici așa repede. Aveam... Na, dar mai puțin de să M-a fost batul meu. Bă, dar nu mai barată, rog eu. Bine, nu mai barez. Fute. Cum, Boali, nu te-am prins? Pentru că ți-am dat un Probabilitate. Ok. Cred că o să mor a doua rundă. Bă, nu poți să fac, ești prea bun. Au. Adică mai am energie. Nu puteam să fac, ești prost. Ce-am făcut asta întâi? Asta era pe un Rut. Nu. Ce... Nu pot să mă mișc, ce taiore e asta. Grile are energie. Nu. Da. Nu. Da. Cine a câștigat dintre voi doi? De al doilea mici l-am câștigat. Unde eu o să mă bat cu Andrei. Da, ba nu, eu mă bag cu tine după aia. De ce? Că eu am pierdut? Păi cu tine o să mă bat după aia, ți-a zis. Da, eu trebuie pierzătorii să rupte pierzătorii și câștigătorii cu câștigătorii. Da, și nu. Bro, primii care... Cine câștigă trebuie să mă bat. E ca ligă. Eu l-am rupt pe Radu. Nu. Cine e Radu, bro? Berserker. Nu-l cheamă Radu. Știi tu cum îl cheamă? Da. Nu-l cheamă Radu, niciun caz. Ok. Bro, da, s-a stabilit oricum, eu mă bat cu tine și după aia. Ok. Contul cine o să câștige. Normal că Da, Pandrei. Gigi. Gigi, Ai mai bro, o șansă, Gigi. dacă știi ce să dai... Că nu te-am omorât, stai așa să te omorât. Copile, dă-i stun și după Mor cu sticlă. Cu sticlă. Ce rușine. Așa, cu cine mă bate cu... Gata, Stai, Radu, stai, am stai, Radu, stai. Cum îi... Ce Radu, mă? Hai, Ianis. 3? Ok. Dacă începem direct, așa să fie. Ok, asta a fost foarte laggy. But hey, nu te-am nimerit. Repede. Momentul de regenerare. Nu, de ce am făcut asta? Eu știu ce trebuie să fac ca să-ți dau o abilitate bună și sper să o prind. Nu cred! Îți mersi că n-am dat 5-ul. Da. Eram sigur că o să mă prins. Brother. Pe un moment. Nu mă acasă. Până acum eu sunt full HP. Păi normal, dacă nu te-am nimerit deloc aproape. Nu. Normal că o să blocheze copilul. Pac.
Ah! Aoleu. Mor cu tine, bă! Pe bune! Aoleu, m-ai prins, nene! A, ba nu, eu te-am... Eu care nici am abilitatea încărcată te-am prins, nu? Da, înțeleg, Am dat teleportarea prea devreme. Trebuie să-mi dau și o repede heal. Bro! De ce ai încercat să blochezi? Nu știu. Ei, Mișu. A, ți-a pus pietrele și te-a blocat. Muha. Flexibilitatea asta nu mi-a mers. A murit. Un, doi. Du-te acasă. Nu te mai du acasă. Dacă o să duci tu. Easy kill. Cam atât a fost și cu acest episod, băieți. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acel buton de like. Eu am fost Ștef Alpaca cu bunii mei amici Berserker și Pianis și cu Beluga. Și noi ne auzim data viitoare. Vă pupăm. Pa, pa! Ba. Pa.